Salutare toată lumea și m-am ținut la un episod. Astăzi ne vom juca Wolf Quest, cred că așa se numește. Și viața unui lup. Mai probabil. Vedeți, avem niște chestii pe aici. Chestii de făcut, chestii de nefăcut, na. Noi trebuie să vânăm în momentul de față, pentru că vedeți, de câte văd și eu. Câteva bani descoperit jocul ăsta, mi se pare foarte șmecher, momentan. Eu trebuie să urmăresc această, cred că nu știu ce, crăpuniță, ceva, nu știu. Chiar nu pasă, nu știu cum. Deci, aici. Ce-mi faci, mă? Nu să mor. Am mâncat și acum n-am văzut făcut viața oricum. Vedeți pe aici. Bun. Asta salut. Foarte multe rezistență, deci s-ar putea să mai rămân pe aici. Chiar cred că o să dormim pe aici, chiar nu știu, să facem altceva momentan. Ei, șut. Cred că o să dormim până când facem. Să ne facem la noapte. Le punem să se trăiește. Mâncăm ceva așa de viață și plecăm. Bun, să vedem ce am fost pe aici. Așa. Mirosul de pe aici și că. Ce încarci că n-ai nici șansă. Nu prin partea asta, cică. Vreau să văd ce... Vreau să văd ce partea asta este. Mă băga Hunter Vision pentru chestia asta. Chiar vreau să văd ce în partea asta îmi place. Nu știu ceva în partea asta, nu, shit. Nu știu nici acolo. Poate să fie, nu. Poate să nu. Mă las pe undeva pe aici. Acolo. Poate că e ceva. Nu luăm bine, stai.
arată greșit. De fapt, arată bine pe aici, fiindcă cred că ăla de acolo e mirosul. O, tu erai. Trece aici. O, vulpe. Nu-i vulpe, iar. Ce nu? Nu me las. Poate alte. Vedem că pe aici nu e mai nimic, deci probabil că o să așteptăm să facă noapte ca să vedem și noi puțin de tot mai bine. Fiindcă toată lumea știe, dar fiindcă lupii vârlează noaptea. Bun, hai să vedem. Cred că s-ar putea să fie zi. Da, e zi momentan. Deci aici. Aha, e mapa. Deci că spațiul nu e ceva. Așa să mergem puțin încolo. Vedem încolo, cam ceva. Mirosim, suntem pe instinctul 3. Ce e asta? Ce ești tu? 1, 2, boss. Atacă. Bun. Și că acum ne bătem cu el, de câte știu. Da, foci. Vedem că n-a fost cel mai bine pe care am făcut. Avem nevoie de mare mâncare. Deci că avem foarte puțin viață, deci avem nevoie de mâncare urgentă. Păi că o să merg pe aici. O să sper că e ceva de bine. Ce aș putea să putem nimic ca un desert aici. Pe bune de mine. Când spate ceva? Spate e... Păi ce asta? Cred că pot să mănânc asta. Coiot, cică. Unde e un coiot? Cred că aș putea să mănânc un coiot. Mănâncă-l. Mănâncă-l. Exact. Am realizat că nu știu mai de ce trebuie să fie zona asta. Am ceva acolo, dar nu mai sunt acolo. Am televiziunul. Cred că am ajuns pe undeva pe unde nu cred că suntem prea primiți. Așa că o să ne facem lumea noastră și o să intrăm aici. Cum să nu? O să ne duce acolo. Sper că ceva de mâncare. Uș, hai, plecați. Oh, cara mea cred. Lasă-mă puțin din ea. Ei.
cine ești tu? Uitați-mă, am mâncat din ăla unde și-a fugit. Unde fugi așa? Copiot, să mor. Vin să mănânci mâncarea găsită de mine, care nu eu am mâncat-o, dar ce-a fi merită. O să mai dorm puțin până la noapte. Hai să dăm până la noapte. Nu știu noapte, să mă cântăm. Așa, efect, așa mai multe. Încă știu că nu știu. Se scută foarte. Fox. Că a alergat foarte repede. Să prind asta că vreau să fiu la fel de rapid. Care pentru că când le vedeți mie că sunt foarte mult rapid. Pe ei foarte mult. Ce e aia? E ușor. Ce e chestia aia acolo? E și mai nou. Coiot, ai zis? E un leopard. Fug, mă moară. Mă face fugi. Cred că e pe urmele mele. Vai, frate, ăla a fost foarte pe gos. Mamă. Cred că o să-ți plasică, că vreau să merge pe altceva. Merge și mănânc, da. Cred că o să place. Merge. Coet. Eu să zis că e pui de lucru. Da, bine. Acum pare că e pui de lucru, dar nu e. De fapt e ceva. Să-ți mă da. Să clip mai multe viață, da. Nu ce avem. Avem tot ce prinde. Nimic. Nu, să nu uite să nu măcar asta. Cred că o să stau să mănânc pe toate. Da, nu las. Să stau să mergem. Să fugim cu teta mie. Hai să nu pun unde sunt acum. Văd că nu sunt ce mai bune zone. Îți merg în cultură puțină de acolo.
Cu țeapă, cu chestii, încă vedeți că zona asta e mai așa. Nu-i prea, așa, mi-a convenit mie. Așa că da. O să mă cuiesc mai tare și mai. Cred că am văzut un animal de sigur. Nu, cred că nu era. Se povăd. Animale pe joacă. Nu știu că zonă. Băieți. Să fac. Așa, nu. Aici. Deci mai poți să căvi. Înainte gândeam că ăsta e punctul de ceva. Că o să mă scrie acolo Coyote. Ca să scrie Coyote, nu știu cine scrie de Coyote, dar cred că menținem drumul ăsta. Am zis o chestie albastră care habar n-am. Alea roșu prind deja că e mâncată, aia albastră și e prea curios. Cred că sunt o chestie albastră în curând. Nu mă prea interesează acel Coyote. Nu vreau să mor chestii, vreau doar să merg să văd ce e aia. De ce am făcut autosaving? What? Asta trebuie să iei tot mâncare? Că măcar o altfel de mâncare. Oană, păi, da. Aș văzut încolo. Da, am văzut pe aia. Cred că mai funcție pe lângă mine. Direcția asta. Nu știu ce a văzut aici, dar să vreau să văd. Încât o sperie. Copac dărâmat. Da, bună întrebare. E al meu. Oh. Ok, chestia asta mă mănâncă de viu. Mă râi la tine. Mă uit urât la tine.
că tu ai timp. Uite, știi ce are de gând. Ce am de gând și fuge. E când are o șansă și fuge. Normal că fuge și asta de locul de aici. Singurul cu ce l-avantajează pe ăsta e viteza lui. Are viteză de abia că pot să-l prind. Deci fiți atenți să el. Deci nu pot să-l prind pe ăsta. Fug într-o repede. Sunt termin toată asta, nu i-a arestat să fugă în sfârșit. Așa se întâmplă. Uite-ți la el. Cu ferii, cu state să mergi încet așa. Avem fuge tare. Nea, fuge deja. Nu. Încerc să-l prind. Într-o laterală. Aici. Gata că-l prind, nu are șanse. E mort. E efectiv mort. O să vin de bine. Că e mort. Nu are șanse. Uite cum fuge. Uite-l. Na, uite-l. Cream că l-am pierdut, dar nu, uite-l. Unde crezi că fugi? Crezi că poți tu să fugi de târnicul de mine? Ce mai e pe aici, mă? Cine mai fuge de mine în afară de ăsta? Ce să... Ata. Aici a trecut o grămadă de... Chestia s-a mișcat. Cred că chestia albastră trebuie s-a mișcat. Să vedem ce ne avem pe aici. M-a devenit cu viață și cu stamina. Nu cred că trebuia neapărat, dar așa, ca să fie. Să nu-i las la altul, sincer. Ok. Ce să ne... Păi ce este până ăsta? Uitați-vă și voi. E copacul ăsta căzut. Cred că știu ce e aici. Și nu pare de bine. Mi se pare mie sau pe locul ăsta circulă urs. Știți că urșii sunt cam... mai puternici decât lupii, într-un fel. M-am transformat. Nu pot să mai speriat. Că m-a dus de mirosuri din partea asta. Din partea aia deloc. Cred că m-am cam plictisit cu episodul ăsta, deci... nu nicio problemă și eu am plictisit. N-am plictisit în comun.
familie ce? Nu știu. Hai să ne spun și noi asta, că și eu să putem. Cred că o să dormim fix aici, că... Bun, cred că ar trebui să dormim. Da. Bun, ne-am întors. Uite, am dormit, am făcut să vedem. Uite, ce nu se face, bun. Bun, am înțeles, de ce acolo ceva când de fapt nimic? Când poate fi ceva știu. Poate fi așa. Nu. Nu, întoarce înapoi, vreau să vorbesc. Stai. Băi, unde s-a dus? Atât vreau să știu, unde s-a dus? E tot mirosul ăla. Uite să vedeți cu tot. Asta e. Vreau să avem să știu de acum. Bun, hai să plecăm de aici. Vedem că nu se pleacă nici de aici. Întoarcem cu ceva mai interesant. Că cred că vă cam plictisește episodul ăsta. Deci cam de voi v-am, da, știu. Chiar nu știu ceva mai bine să vă arăt. Uite, că voi găsiți ceva roz. Uite așa. Nu. Așa. Da, nu știu, da, bun. Uite. Că drumul ăsta terminat să roz foarte deschis. Nu te pot să știu, dar... Nu, aici.
przykład. Jak moje na przykład się nie jest na to. Nie to powinien stać. To jest jasność i pokryłam kartę sobie. Mam kartę dużo. Mam tylko wykonania. Mam cały proces, bez następnego. Ciekawe, foto interesanta. Ciekawe. O. Papa. Vamos papá, vamos ser papá. Como cuido com antes, eles não vão ter minutos. Isso é papá.